Salut, băi, fraților, uitați, am venit aici la Ștefănic și noi. Ne-a băgat și nouă gazele. Ia uite. Auzi, Nicoleta, a venit că a scris ceva aici. A venit și a scris ceva. Ce-a mai băgat? Uitați, bă, fraților, ne-a băgat gazele, dar aici n-am mai stopat. Nu e contoar, e decât 10. De ce nu se vinde? De ce nu se vinde? Fac și eu ca ăla. Închide poarta. Ia uitați, băi, fraților, ce a crescut pomul ăsta, cireșul meu. Am filmare când l-am plantat, era cât asta, cât aia subțire așa. Și prunul a crescut, ia uite. Și iarba pe aici, bălării. Lasă-o că e închisă cu lanțul. Dați, fraților, am băgat lanț cu lacăt. Oricum n-a dispărut nimic de aici. Am lăsat lucruri afară, butelie, scule, o grămadă de lucruri. N-a dispărut nimic. Vedeți? Ai zis tu că vrei o lingură de aici, nu mai știu. Uite uite, aveam aici și cărbuni. Și lemn, dar lasă-i aici, lasă-i că poate... Ia uite frigiderul. Stai, lasă-le. Ce mai e pe el? A făcut viermi? Nu știu stric aici, stai să-ți. Vrei tu o lingură, dar nu mai știu care. Aia mare. Lasă-o, dracu. Uitați, fraților, am venit aici să aducem masa cu scaunele. Mai am eliberat din casă, că avem casa plină. Ia uitați căsuța. Nu se vinde, băi, fraților. Dar de ce s-a versit în vacă? De la apă, de la ploaie. Și de ce? De la ploaie. Rămâne verde așa? Ce vrei? Asta e. Hai. E ploaie, e iarnă, ce vrei să fie? Bagă rumeguciul ăsta. Uitați, fraților, mi-am luat rumeguciul ca să... Te sună cineva cu 5-4. Hai, lasă să sune. Mi-am luat rumeguciul că vreau să fac safon carne. Uite ce frumos e tavanul. Lumea vrea casă pe degeaba. Habar n-are câți bani am băgat și câtă muncă am băgat eu în casa asta. Să o aduc la starea care e acum. Ce mai trebuie, bă, fraților? Veniți cu... Vii toată partea asta cu gresie de aia mare. E adevărat că costă. Dar îți dai seama să pui gresie de aia mare frumos. Să bagi acolo un șemineu de ăla. Un televizor de ăla mare la 2 metri și ceva. 2 canapele de alea. Chesfert sau cum dracu se cheamă. De aia care am luat eu acasă. 2 canapele, una așa, una așa. Și una extensibilă dacă vrei să și dormi. Televizor, un șemineu de la electric frumos. Aici o mobilă de bucătărie închis frumos aici cu geam. O masă de aia mare frumos cu scaune, draperii frumos. Ce casă faci aici? Aici frumos dormitor, vine cineva la tine. Îi bagi frumos aici să bungenească. Nu se prinde lumina aici, din interior. Uite. Cameră frumoasă, ți intră un pat de mijloc, un șifoner, un televizor, tot. Dai în garaj. Uși de calitate, nu de alea de bătaie de joc, 40 de milioane o ușă. Și am luat 6 uși. Ce? Unele merg, unele nu merg. Uitați. Ce mai trebuie aici? Am rigolă trasă, țevile de apă, curent, tot. Uite, ăsta de apă e aici, toate, uite, e băgate acolo. WC-ul nou până la capac, cu soft close, cu buton din ăla, cu... Toată asta am făcut-o, înăuntru aici e cadru de la metalic. Curent pentru priză, pentru oglindă. Aici venea frumos duș cu rigolă. Uite rigola jos băgată. Gresie și faianță, uite, până la nivel, până unde pui, nu pui faianța până sus. Frumos. Uite. Mai mare dragul. Uși cu toc, ia uite. Cu interior pe exterior. O gălăgie de bani să mor eu. Tavan extensibil cu LED. Am dat o grămadă de bani pe... Ce dracu are aici pe tavan? L-a pătat, am pus una pe el. N-am mai făcut curat, fraților, că am muncit prea mult, nu mai merg să mai stau să fac curat. Uite frumusețe. Locația ei de vin. Ce? Stai un pic, fă. Să-mi fac și eu clip. De era casa asta, fraților, în... De era casa asta pe la obor pe acolo. Să fi fost în zonele care vreau eu. A, uite, candelabru mare.
Nu mai zic cât am dat pe ele, că... Da. O lustră de asta mică a fost 200 de lei. Uite. 4 milioane numai așa, numai spun jos, metru liniar de LED. Candela brosa e ăla de 80. O grămadă de bani, mi se pare că vreo 9 milioane am dat pe el de la vreo 12. Uite, alt sistem de WC, uite. Uite ce frumos le-am montat, uite, WC-ul nou cu capac. Uite, imaginează-ți aici, baie, ce faci. Ce frumos este, uite, până și pe hol aici am pus lustră cu tavan. M-am încărcat ăștia la tavane de m-a distrus, că îmi rup peste tot. Vedeți? Ia uite, dormitor matrimonial, uite, și până pe hol am pus bandă LED. Uite, întrerupătoare Livolo cu touchscreen, cu aplicație, închis lumina după stradă, după afară. Uite, prize Livolo de sticlă, uite, sticlă. E 80 de lei, 1.800.000, da. Uite cameră mare, na. Am tras până la de-astea, de cablu, de uite, să bagi televizorul direct, țac, pac. Am mai rămas lăcașuri acolo în caz că vrei să mai pui, mai am de alea modulare pentru prize. Pereții nu-i de rigips, e tencuială, două mâini de plasă, adică s-a pus plasă de 2 ori, am pus plasă de 2 ori pe pereți. Uite cum e coală, i-am vopsit wireless. Am închiriat de alea profesionale să iasă totul țiplă. Uite, tot aceeași ușă cu toc dublu. Na. Toc dublu la ușe, față-spate, cu extensii, cu... Am spus, am dat 40 de milioane pe ușe, cum că am luat 6 uși. Că dacă o luam așa la... Asta mi se pare că era 46 de milioane o ușă. Da, și aici, uite, întrerupător cu touchscreen, cu aplicații, uite, prize, tot ce trebuie. Vedeți? Uite, și aici a băgat pentru antenă, pentru... Le-am tras toate, tot. La pod, ia uite. Uite. Vezi? Treptele astea mai trebuie îmbrăcate. Gresie pe jos. Pe aici când ai pus gresie, se termină șmecheria. Și în cameră parchet, înțelegi? Dacă vroiam eu să stau aici, făceam casa asta să mor de să învârtea după soare. Dacă avea nimeni în tot Ștefăneștiul ăsta, nici Adrian n-avea. Ce făceam eu aici? Se aude muzică? E în sânge. De slătare. Să sare mereu din... Hai. Până la dăsta, am luat tot. Tot. Gata. Mergem acasă, fraților, că avem treabă, trebuie să trec pe la Dedeman. Chidem ușa aici. Să mor de nu-i cald în casă. Uite, sunt în tricou. Ia uite. E cald în casă, uite, afară e cancer. Ușă masivă, uite, grea antracit, 45 de milioane. La Dedeman e 55, la depozit acolo. Da, adu-o încoa. Uite, grădini, canalizare, puț aici, uite, cămin cu puț, ciușmea, tot ce vrei, uite, apă. Filmează-mă, hai. Nici. Să te filmezi. De așa de protect. Nu se vinde, frate. Nu se vinde. Trebuie să o vindem, să dăm la oameni banii, la cine avem să dăm. Nu o vindem. Mi-a ieșit 130.000 pe ea și n-am dat-o. A vrut unul să-mi dea și mașină și diferență n-am dat-o. Casa e făcută bine. Asta e. Hai, dă cheile să... Dă că ai filmat ca în sânge. Hai, dați fraților. Băi, atâta sunt de mândru de pomii ăștia să mor eu dacă nu... Am plantat 4 pomi, unul l-am tăiat eu fără să vreau. Unul n-a prins. Ia uite-i pe ăștia, acolo am mâncat copiii cireși. De ăsta încă n-am făcut, ia uite ce mare e. Gata, hai să mergem spre casă. Bine că au băgat și gazele, am plătit și gazele. Mă duce aproape 4.000 de euro gazele. Am dat odată 2.000, odată 1.000, mai trebuie să le dau 1.000 acum. Să vină să facă sevile, să facă ce dracu să ia. Lichile de la mașină. Da, băi, fraților. Mergem acum până... Mergem acum la unde merg? La Dedeman, nu? Da. Să opriți
muzica chiar este de pe poște. Nu vrei să. Lasă așa încet, că nu deranjează dacă e pe surdin. Că vine ce urui în spatele nostru să... Da, bă, fraților. Să știți că mi-a ieșit preț pe casă. Ce ascultă lumea muzică. N-am vrut, fraților, să o dau. Nu mai vreau să o dau că am băgat bani mulți în ea. Că dacă era așa să o dau pe temiri, ce o dădeam. Ați înțeles? Am crescut prețul pentru că am băgat bani în ea. Am dat o grămadă de bani, am plătit gazele 4.000. Am dat la tavane atâția bani, am închiriat scule, am muncit. Nu mai zic munca mea, că chemați pe unul să zugrăvească o cameră și vă ia 5-6 milioane. Pe minim așa să fie omul boschetar. Da, să facă atâția pereți, atâția metri pătrați. Uitați, fraților, unde e casa. E aici fostul restaurant Cascada, se cheamă Caio Palazzo. Uite, a făcut Caio aici. Restaurant și uite, filmează pe partea, uite casa, uite, s-a văzut casa mea, uite, față în față cu el, decât că ne separă o curte. Dar e bine să nu fie chiar la șosea, că pe aici trec tiruri, trec ăștia cu mașini, face praf, face gălăgie. Așa ești puțin retras, în liniște. Să iei bățul ăla la tine mereu, de ce nu-l ai? Ce băț? Ăla de ții telefonul, că te chinui așa. Uite, fraților, aveți penii, brutărie. Direct la șosea, n-ai treabă cu nimeni, n-ai... Vedeți? N-ai treabă cu nimeni, ai casa direct, bang, ai mașinuță, te-ai suit, da, ai STB-ul, te lasă la obor. Te lasă peste tot, unde ai nevoie. Auzi, te lasă. Ai facilități, ai toate facilitățile. Uite aici restaurantul lui Adrian Vers. Vii aici, mănânci, dacă îți permiți, dacă nu-ți permiți, îți faci acasă. Auzi, dacă îți permiți, dacă nu-ți permiți. Noi nu ne permitem, așa că mâncăm acasă. Da, băi, fraților. Din păcate nu o vând. Eu oricum am ridicat prețul, eu vreau 150.000 pe ea. Ați înțeles? Aș da ultimul preț, ar fi 145. Dacă încearcă să mai negocieze 1 euro cu mine, nu merge. Au crescut prețul la case, la materiale și crește. O casă nu se devalorizează, nu e ca o mașină să o cumperi cu 10.000, să o dai cu 6.000. Ai uitat Rumegușul. Nu cred. Te-am păcălit la un luat, dar ai văzut că-l uitai? Mă întorceam după el, pe cum mai veneam. Ce mai afumai? Păi mă întorceam Ce-ți după el. cumperi acum azi? Ce cumpăr? Nu azi, ce ți-ai să afum cu Rumegușul? Vreau să-mi iau și o bucățică de sel. Nu mai iau multă, că nu mănâncă nimeni. Asta a stat în congelator atâta timp. Dar iei cu carne. Cu carne, iau burtă de aia care are o fișie de carne, ca să poți să o mănânci. Grăsime goală, nu. Îmi place grăsimea, dar îmi face rău. O fierb un pic, o țin o săptămână. Prima dată a zis să o țin la condiment, o țin în sare cu usturoi și cu astea. După o săptămână o dau un pic în fiert sau pot să o fierb înainte, depinde. O să faci un fum acum. Fac fum, de ce fac fum? Că o bag în butoi și fac într-o cărticioară fumul. Înțelegi? Încet așa. Și o bag la fum rece. Mai fum și o bucățică de slănină pentru Crăciun. Îmi iau porc de țară din obor, caut pe la ăia. Am de la cine să iau. Am văzut pe Facebook că vinde lumea jumate. Nu trebuie, Curățat n-am ce să direct. fac cu ei. N-am ce să fac că ei dai 20 de milioane și mănânci oase și slănină. Nu trebuie, dai banii ai la carne Și de care mult până cumperi? De aia de calitate sau? calitate. Nu mai bate apropouri în Marinică, că Marinică știe ce să cumpere. Ai înțeles? Și bag la afumat, fraților, o bucățică